Ok, salutare lume și bine v-am găsit la un tutorial despre cum să faci un outro super mișto, singur, fără nimic, adică îți trebuie doar o poză și niște clipuri de ale tale. Și da, hai să începem. Deci, întâi ai nevoie de Camtasia Studio 8 sau un Sony Vegas Pro 13, cum am și eu aici. Și da, după care ai nevoie să editezi o poză, ceva de genul ăsta. Eu am făcut aici cu subscribe, Facebook, bla bla bla. Așa. Da. Aici puteți pune pe YouTube un link și aici cu Facebook-ul vostru și așa. Da. Deci aveți nevoie de așa o poză, neapărat. Sunt diferite site-uri cu care o puteți face, nu o să stau acum să fac una special, deoarece îmi ia prea mult timp, dar dacă aveți timp și chef și așa, puteți face una sau puteți lua direct una de pe net, ceea ce nu e așa mișto, fiindcă nu mai e self-made, este doar o copie, dar na. Da, aveți poza și o trageți aici și lungiți cam până la trebuie să aveți undeva 30 de secunde. Nu știu dacă am și eu aici. Da, ceva gen 29, nu. 29, așa, 44, hai să zicem. Ok, aveți asta. Da, da, trebuie să o mutați un pic cu 2 rânduri mai jos. Deoarece, chiar cu 4. Așa, în cazul lui Camtasia e primul și puneți tot în sus peste. Da, da. Și avem aici 4 rânduri din astea libere, în care o să punem un clip. Să zicem, punem un clip cu CSGO. Îl plasăm aici, direct peste, dacă aș și putea, dar un pic, numai să văd un pic aici, așa, trageți undeva unde vă trebuie. Însă, na. Nu știu ce are, dar aș putea trage un pic aici. None of the files dropped can be opened. Da, atunci puneți pur și simplu intro. Ok, oprim un pic asta, deoarece, da, îmi dă un pic, nu răspund nici Vegas-ul, și lungiți la lungimea pe care o are și celălalt și îi dați, aici este un buton pe care scrie mut și acum e mut, dacă vedeți. Normal, aici ar trebui să fie mut. Da, trebuie să selectați aici rândul pe care aveți audio și vedeți acum este pe mut. Și avem cu aceeași lungime și file-ul ăla. După care o să măresc și o să vă arăt aici un pic așa unde trebuie să apăsați ca să faceți următoarele. Aici este un buton și dați click pe el, la care vă apare așa ceva. Și ăsta este clipul și mărimea lui, pe care mărimea asta o micșorați și după cum vedeți aici plimb. Bine, mărimea pozei nu este destul de mare, însă ne putem repara ușor. Plasăm clipul, îl mărim un pic în așa fel să nu deranjeze prea mult. Și îl avem aici gata. Putem închide asta. Și da, puteți vedea acum. Da, clipul gata făcut.
Ok. Și pornește și aveți acolo clipul. Da, nu trebuie să aibă sonor, deoarece așa puteți să mai adăugați unul sau câte vreți, tot în același fel. Dar na, de obicei eu am pus intro acum numai de exemplu, deoarece, da. Și acum, deci aveți acolo intro, Doamne, nu intro, aveți clipul pe care vreți să-l prezentați, dar YouTube puneți după aia din ăla, un link acolo, așa, unde, dacă dai click, să intri acolo pe subscribe my channel și așa, prostii din astea, puteți face rost de linkuri pentru subscribe, da? Da, cam atâta, așa, cu explicatul. Aici mai avem fix 2 rânduri care o să ne ajungă perfect dacă mai adăugăm acum un clip. Da, numai să vedem, ăsta nu mă lasă, dar acesta, uitați, mă lasă, este alt outro făcut de mine, dar eu le pun numai de exemplu. Și fiți atenți, dăm aici sonorul, îl lăsăm deoarece are melodia pusă. Așa, nu mai trebuie să adăugăm melodia separat, melodia o puneți pe care vreți voi. Și dați aici la același lucru. Așa, tot aici pe ăsta. Da? Și acum aveți același lucru pe care îl faceți. Micșorați la o mărime care să vă placă. Aici dați așa ca să puteți vedea ce faceți, deoarece nu. Ok. Ok, și acum puteți vedea ce faceți. Avem acolo outro-ul ăla. Și aici este pagina cu care îl plasăm. Plasăm ceva de genul ăsta, deoarece, da, trebuie să nu se vadă acolo marginea, deoarece este un pic cam mic. Îl plasați așa, ceva de genul, n-are nimic, așa și vedeți. Deci, ceva de genul iese. Ăsta nu o să-l salvez deoarece nu îmi trebuie la nimica, dar o să vă arăt acum un exemplu de intro, ăla pe care l-am adăugat eu acolo în colț. Și dacă faceți toți pașii așa cum i-am făcut și eu, faceți cu un fotoeditor, Facebook, subscribe și tot ce vreți, Twitter, Twitch, orice vreți voi, câte clipuri vreți le adăugați în felul în care v-am arătat acum. Și acum să vă arăt un exemplu. Avem aici acest minunat exemplu. Și așa poate să vă iasă outro-ul reușit. Dacă aveți puțină răbdare și un program de editare video. Și da, adăugați diferite gimple în care sunt deja gimplele voastre, cum am făcut la modelul ăsta, deoarece va trebui să aveți link-ul și să puteți da click pe ele. Și cam atât a fost și pentru acum. Mulțumesc de vizionare sau pentru vizionare, da? Și ne vedem în celelalte clipuri, tutoriale, gameplay-uri, whatever.